Atelierul de jurnalism și Columna TV au început îndrumarea copiilor și tinerilor spre a descoperi fascinanta lumea televiziunii. Cursul va dura 3 luni și se adresează atât elevilor din clasele 1-8, cât și liceenilor și studenților. Acesta își propune să ofere tuturor participanților noțiunile teoretice de jurnalism, precum și sesiuni de practică pe teren și în studiourile televiziunii. Luni, grupa de vârstă 7-14 ani a desfășurat primele ore de instruire teoretică și practică, iar copiii au fost extrem de curioși și entuziasmați la primul contact cu camerele de filmat. M-am înscris la școala de televiziune pentru că îmi place mult să mă uit pe YouTube, să filmez. Deci îți place domeniul ăsta, da, televiziune? Da. A fost dorința ta sau te-au mai îndrumat și părinții? M-a îndrumat și mama și tata, sincer să zic. Te-au susținut? Da. Și de când îți place ție lumea asta a televiziunii? Sau ce te-a făcut să-ți placă? Păi, m-a făcut să-mi placă imaginile și cum erau animate toate chestiile. Eu am vrut să văd, să am și alte experiențe, pentru că în viață trebuie să încerci multe lucruri noi. Altfel, viața se pare un lucru plictisitor și nu îți place. Dar îți place lumea asta a televiziunii? Ești interesată? Da. De când? De cât timp? De anul trecut. Și a fost dorința ta să vii aici sau te-au încurajat și părinții? A fost și dorința mea, dar m-au încurajat puțin și părinții. Și te vezi lucrând în televiziune? Da. Ce îți place mai mult să faci? Ce ți-ar plăcea de fapt mai mult să faci? În fața camerelor sau în spatele camerelor? Mai mult în față, dar îmi place și în spate. De fapt, nu m-am înscris. Practic, acesta a fost un cadou de la părinții mei pentru ziua mea. Am înțeles. Îți doreai tu să ajungi într-o televiziune, da, nu? Să vezi cum se desfășoară lucrurile aici. Și îți place la noi aici, a televiziunea? Da! Chiar îmi place. Mă face să mă simt mai bine să fiu în fața camerei. Deci îți place mai mult în fața camerei? Da. Ce te-ai vedea? Prezentatoare? Reporter. Reporter? De ce îți place? Mi-ar plăcea să aduc noi știri. Deci îți place să transmiți informații oamenilor. Și de când ești pasionată de televiziune? De vreo 3 ani, de când am început primul meu curs de film. Pentru că am vrut să văd cum se desfășoară lucrurile. Tu ți-ai dorit, nu? Ai mers la părinți și le-ai spus. Nu, mama mi-a zis că cunoaște pe o fată care a fost cu ea liceu, mi se pare, Alexandra. Nu? E bine, așa, am zis. Și dacă sunt de acord. Și a zis, da. Inițiatoarele școlii de televiziune Columna au vorbit despre obiectivele pe care și le-au propus odată cu debutul acestui proiect, dar și despre modul în care se vor derula orele de practică și teorie. Astăzi am primit o parte dintre primii cursanți ai școlii de televiziune. Este vorba despre grupa mică, unde avem copilași care au în jurul vârstei de 10 anișori. Spunem noi o vârstă numai bună pentru a învăța ce se ascunde în spatele profesiei de jurnalist. Am făcut cunoștință, suntem foarte bucuroși de faptul că sunt copii foarte buni, copii care chiar au aptitudini și abia așteptăm să vedem viitoarele proiecte pe care cu siguranță vom reuși să le dezvoltăm împreună. Proiectul a venit ca o urmare firească a atelierului de jurnalism pe care l-am făcut în ultimii 2 ani. M-am bucurat că am găsit porțile și ușile, cum a spus Iulia, deschise. Încercăm să trecem la nivelul următor. După ce am învățat cu ce se mănâncă jurnalismul, acum vrem să învățăm ce se face într-o televiziune. De la A la Z, din fața, în spatele camerelor, în stânga, în dreapta, o să trecem prin toate etapele realizării unei știri, a unei emisiuni, o să facem reportaje, interviuri, o să mergem foarte, foarte mult pe parte practică. Cum au fost copiii după prima ședință de teorie? Emoționați, pentru că i-am luat la întrebări și s-a văzut că nu sunt încă familiarizați cu un studio de televiziune. Cu siguranță asta va trece de data viitoare încolo, pentru că acum practic vor intra și în partea practică și în ceea ce înseamnă o cameră și un microfon.
La finalul cursului, cei mici vor primi și un certificat care să ateste faptul că au absolvit o școală de televiziune, dar vor avea ocazia să realizeze propria emisiune TV. A doua grupă, cea a tinerilor cu vârsta între 14 și 18 ani, vor desfășura primele ore de instruire teoretică și practică vineri, pe 8 aprilie.